Salut, prieteni! Astăzi fac partea a doua când îmi fac tratamentul. Am pus spumă pe mâini. Uitați că l-am pus. După aia pe față. Dacă pot să o pun așa. Ce oribil! Arăt oribil! Mi-ai dat și în gură. Wow! Acum mă spăl și revin după ce m-am spălat. Ignorați apa. Taci! Gata, s-a dus apa. Apa s-a dus mai repede. Am făcut eu ceva. Acum m-am șters. Trebuie să mă șters și de pe mâini, ca să nu mi se facă ceva cu crema. Mă duc să-mi șterg pe mâini. Perfect, m-am șters pe mâini și următorul pas care îl fac, mă dau cu ăsta. Cum v-am zis, nu mai mă dau cu apa Garnier până ce nu m-am machiat. Nu m-am machiat, nu sunt machiată și dar nu mă dau cu apa de la Garnier. Dacă sunt machiată, mă dau. Deci da. Îmi pun un deget și mă dau pe față, peste tot. Știți de ce fac coșuri? Nu mai trebuie să zic. Revin. Am revenit. Da. Da. M-a întrebat mama mea dacă vreau să ducă să-mi ia ceva de pachet. Ok. Mi-a spus mama mea că dacă să duce să-mi ia pachetul. Și acum încercăm crema asta care mi-a cumpărat-o mama mea în vara aia. Sper să mai fie bună, mă dau cu ea. Am revenit. Așa arată. Ok.